grădină plină de copii, cu creioane desenată și cu multe jucării. Hai cu noi în lumea noastră, dacă-ți place să dansezi, ia-ți părinții de acasă și vino să te distrezi. Clounela! Te fac să zâmbești! Mirabela! Eu cred în povești! Și Zorela! Hai să fim cu minți! Gogoniel! Nu mă spăl pe dinți! Pe planeta Clounela toți suntem aici! Pe planeta Clounela cei mai buni amici! Pe planeta Clounela toții cântăm! Pe planeta Clounela mereu ne distrăm! La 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 la. Îți mulțumim pentru vizionare și te invităm în continuare pe platforma Patreon. Devino patronul Clounela. Ce înseamnă să fii patronul Clounela? Presupune o contribuție de minim $3 pe care o poți face lunar sau o plată unică pentru a susține proiectul Teatrul Planeta Clounela și trupa Planeta Clounela. Îți mulțumim și te așteptăm cu mare drag! Am găsit și un salut! Te iubesc, te ador și te pup! Bine ai revenit la Povești cu Clounela! Astăzi, la fel, vom citi din poveștele obișnuite despre neobișnuit sau poveștele neobișnuite despre tot ceea ce este obișnuit. Mihnea s-a îmbrăcat deja și a luat hainele, a discutat cu buzunarul, deci este îmbrăcat și este gata să meargă la școală, dar nu înainte de a ajunge la bucătărie să ia micul dejun pe care i l-a pregătit cine? Mama! Da! Dar cu cine vorbește astăzi? Haideți să aflăm chiar acum! Așa... Pe masă îl aștepta dejunul. Când luă un ou de prepeliță în mână, acesta alunecă. Căzu pe masă, apoi jos și se rostogoli până la frigider. Mihnea se porni după el. Ha, am fugit destul de iute, ce zici? Te-am păcălit! Ba te-am prins, deși ești atât de mic, a zis Mihnea. Nu sunt nici mic, nici mare. Ia să vezi un ou de colibri, a? Acela chiar e un prichindel pe lângă mine. Da, un ou de struț, ai văzut? E un uriaș printre ouă. Ca să vezi, și struțul și colibrii fac ouă, căci sunt păsări. Ca mămica mea. Dar ce diferență? Am auzit că și broaștele țespoase fac ouă, deși nu sunt păsări. Da, știu, și reptilele se înmulțesc prin ouă, a zis Mihnea. A, nu știam. În schimb știu că există ouă de lemn sau de plastic și ouă de ciocolată. Chiar ieri în cutia din frigider a fost o mare veselie, căci cineva a pus un ou de jucărie lângă noi și el, săracul, nu știa dacă e adevărat sau din plastic. Era albastru. Ne-am împrietenit repede. Păi eu l-am pus, a zis Mihnea. Bănuiam eu! Prepelițele fac multe ouă. Câteva sunt lăsate ca să iasă puișori, iar pe altele, ca mine, le dau copiilor ca să crească mari și voinici. Am stat în frigider cu niște ouă de găină. Unul mi-a spus că i-ar plăcea să fie pus în cozonac. Altul mi-a zis că vrea să fie făcut omletă, ci că te simți ca la carusel atunci când te face cineva omletă. Da, păi ce să zic, a adăugat Mihnea, fiecare cu gustul lui. Iar oul de prepeliță a continuat. Noi, ouăle, deși suntem foarte diferite, avem ceva în comun. Cu toate avem gălbenuș, albuș și deasupra ce e? Coaja.
Unul mi-a povestit că bunica lui fusese un ou cu două gălbenușuri. Apropo, copii, voi ați văzut vreodată ouă cu două gălbenușuri? Se zice că a fost o mare zarvă atunci. S-au adunat la sfat toate găinile. Nu mai auziseră așa ceva. Dar una mai bătrână și-a adus aminte că și bunica ei pățise la fel. Deci, se mai întâmplă. Se mai întâmplă să găsești un ou cu două gălbenușuri. Văd că ești tare vorbăreț și glumeț, a zis Mihnea. Da, așa sunt majoritatea ouălor. Ne place să glumim. Câte ou poți mânca pe stomacul gol? Ha, te-ai prins! Unul! Unul, căci celălalt vine deja când stomacul nu mai este gol, pentru că este primul acolo. Ha, amuzant, așa e? Mihnea înțelese că totul era un joc și că se putea distra de minune chiar și cu un ou de prepeliță. Foarte iscusit și glumeț este oul de prepeliță. Apropo, voi iubiți ouăle de prepeliță? Mai departe, Mihnea începe o discuție tare profundă cu pâinea. Mihnea luă felie de pâine. O ridică spre geam și privi prin ea soarele. Își aduse aminte de lanul de spice prin care se plimbase. Atunci a aflat de la tata că acolo e cuibul pâinii. Că mai întâi se ară pământul, se seamănă, că apoi urmează seceratul, treieratul, măcinatul boabelor și cernutul făinii. Vai, ce complicat s-a gândit atunci Mihnea. Iar din făină se face aluatul care se pune la copt. Da, am o viață lungă, a spus pâinea. Vin din pământ cu soare și apă. Mă joc de-a prințelea cu combinele. Trec prin mâinile morarului, ale brutarului. Apoi mă rumenesc și devin gustoasă, gustoasă. Eu sunt, probabil, unicul aliment pe care îl mănâncă toți oamenii. Nu contează religia, rasa sau vârsta. Simbolizez belșugul și pacea. Când ești întâlnit cu pâine și sare, înseamnă că ești un oaspete drag și așteptat. Știi că e foarte interesant să coci pâine? E ca și cum ai crea o poveste. A, păi, eu sunt mic, încă nu pot coace pâine, a zis Mihnea. Roagă-o pe bunica să te ajute. Amesteci făină cu apă, sare și drojdie, apoi te joci cu mâinile în aluat. Vei vedea ce minunată o să-ți pară. Îmi place să aduc bucurie și să nu rămână nimeni flămând. Îmi place să fiu dăruită celor nevoiași, care au mai puțin. Iar dacă rămân bucăți sau firimituri, îmi place să mă ciugulească puișorii, hulubii și peștii. Și lor le place. Nu în zadar se spune bun ca pâinea caldă. Bun ca un colac cald poate fi încă, a adăugat Mihnea. Mie îmi plac colacii și foșnetul spicelor de griu atât de bine sună, a zis Mihnea. Sunt făcute din diferite cereale. Pot fi de griu, dar și de secară, de ovăz sau ors. Îmi pare rău că astăzi nu mai sunt cea de altă dată. Mă amestecă cu tot felul de arome și ingrediente sintetice care îmi știrbesc din calitate. Și nici nu mă simt bine cu așa vecin dăunător, să știi. Din păcate, nu am cum protesta. Hai, gata cu vorba. Poftă bună, Mihnea. Poftă bună, copii. E tare emoționant să afli cum ajung unele lucruri să le avem pe masă, în casă, pe rafturi, în dulapuri. Voi ați știut cum se face pâinea?
prin câte trece pâinea până ajunge la noi pe masă. Și cât de mult iubește pâinea să fie și ea respectată, să nu o irosim și să ne împărțim din ea cu cei nevoiași. Interesant dacă voi ați hrănit vreodată peștișorii sau ați hrănit hulubașii, păsările cu firimituri de pâine. O să fiu bucuroasă să citesc experiența pe care o aveți voi și dacă ați hrănit alte animale cu pâine. Eu, Clounela, te pup, te îmbrățișez și îți dau întâlnire și mâine aici la 21.00 pentru o nouă poveste. Povești cu Clounela. Pa, pa! Îți mulțumim pentru vizionare și te invităm în continuare pe platforma Patreon. Devino patronul Clounela. Ce înseamnă să fii patronul Clounela? Presupune o contribuție de minim 3 dolari pe care o poți face lunar sau o plată unică pentru a susține proiectul Teatrul Planeta Clounela și trupa Planeta Clounela. Îți mulțumim și te așteptăm cu mare drag! Salutare! Eu sunt Clounela, ador cărțile și poveștile. Iată de ce, seară de seară, dau o întâlnire tuturor copiilor pe canalul nostru de Facebook și Instagram într-un live, unde discutăm despre cărți și tot ceea ce ne înconjoară. Iar la 21.00 ne întâlnim la povești cu Clounela, unde voi citi cele mai frumoase, educative și interesante povești pentru copilul tău. Abonează-te la canalul nostru YouTube, trupa Planeta Clounela, ca să fii la curent când începe povestea. Eu te pup și te aștept la Povești cu Clounela! Într-o lume minunată, unde ați fost copii și voi, ne vom face mari vreodată și noi. Vom pleca la casa noastră, voi veți deveni bunici, însă azi suntem alături aici. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în care am vrea cu toții copii să fim. Cu zor și până noapte, voi doar pentru noi lucrați, să ne creșteți cu de toate, să ne protejați. Însă cel mai scump din daruri pe care ați putea să-l dați este timpul, iar pe el nu îl cumpărați. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în care am vrea cu toții copii să fim. Mama, nu mai vreau bomboane și nici telefoane, vreau doar timpul tău.
Salutare, eu sunt Clownela și scrie în bara de căutare Planeta Clownela ca să dai de canalul nostru de YouTube. Te aștept cu mare drag acolo. Abonează-te! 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 Abonează-te!